Bună, fetele mele, doar ce mi-a ajuns și mie coletul. Vreau să vă arăt cu ce slăbesc eu. Adică chiar dacă mănânc, nu se pune. Nu se pune. Este acest Nutri Plus, care a venit, bineînțeles, cu această cană shake. Vă spun sincer că este foarte bun. Deci nu am nicio... Nu știu, nu am de ce să vă spun aiurea despre el dacă eu nu l-aș fi folosit și nu l-aș fi încercat. Este senzațional, senzațional, credeți-mă. Deci este foarte, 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 foarte bun. Vă ajută extraordinar să slăbiți, fetelor, chiar și băieți. Este foarte simplu de făcut. Găsiți acolo în secțiune, intrați pe pagina mea, acolo o să vă las linkul, acolo îl găsiți. Este extraordinar. La mine este deja a doua doză care o iau și credeți-mă că am slăbit foarte, foarte mult. Mănânc și nu se pune, frate, nu se pune. Nu cu ăsta n-ai cum. Mi-am luat acest fond de ten, care este senzațional și cu o durată maximă, maximă, foarte bună. Abia aștept să-l încerc. Mai mi-am luat acest lipstick, tot de la ei. Farmacie este numărul 1, frate. Eu o comand de foarte mulți ani de la ei. Îl și încercăm. Ceea ce îmi place este că poți să bei, poți să fumezi și el nu se ia după buze. Nude. Foarte frumos. Mai am această paletă, care sper să reușesc să o și desfacem. Vă aștept acolo să intrați să vedeți ce produse minunate au cei de la farmacie. Și vă spun sigur că ăsta să-l iei, să slăbești cu el, frate, și să mănânci, n-ai nicio treabă. Uitați ce paletă foarte, foarte frumoasă. Abia aștept să o încerc. Mai am aici un primer foarte frumos, foarte bun, tot la fel, extraordinar. Mai mi-am luat și acest fond de ten, rimel. Gene, extraordinar. Iubesc această chestie, o iubesc. Această formă, cu această formă o iubesc. Rimelul ăsta este extraordinar. Ce mai mi-am luat aici? Iar mi-am luat un lipstick foarte, foarte frumos. Tot nude, frate. Deci e senzațional ăsta, senzațional. Dau peste, dar oricum e super. Eu sunt pe partea de nude. Mie astea îmi plac. Și rezistă cel mai mult. Care ați folosit și ați comandat de la farmacie, știți că sunt oameni cu produse de calitate și nu mint cu nimic. Și acest roșu intens, abia aștept să-l folosesc. Vă rog să intrați pe pagina mea, acolo găsiți la